Până la ce vârstă a copilului urmărim poziția asta cu genunchii mai sus decât fundul și genunchii desfăcuți cât de mult se poate? Până la vârstă mare, majoritatea copiilor, în momentul în care încep să se ridice în funduleț și pleacă de-a bușilea, adoptă acea postură de W a picioarelor, care este foarte, foarte rea pentru șolduri, genunchi, coloană. Poziția de W, poți să ne arăți cum e aia? Da, aici. Nu, W. Și atunci, în postura aceasta, șoldurile se capătă niște contracturi pe rotația aceasta internă. În momentul în care ei sunt posturați în sistem, îi ajută să mențină contră acelei poziții. Și atunci, probabil, este mult mai simplu să nu se mai așeze în W, care este foarte, foarte păcătos.